Frumoși mei pești, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie. Etalare generală, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Știu că vin cu întârziere, însă am avut o grămadă de probleme și eu de rezolvat probleme, între ghilimele, treburi de rezolvat în casă la mine. M-am apucat și de o lucrare stomatologică care am cam amânat-o și am avut 3 zile în care n-am putut să vocalizez corect. Bine, lucrare care va dura probabil un an de zile, însă asta e. Mai avem și noi treburi pe acasă, pe la noi. Nu vom mai face crucea celtică, voi scoate un singur card din acest oracol unde care să ne arate energia lunii. Vom scoate clarificări din cărțile de tarot. Din acest set vom scoate provocarea și surpriza lunii și cam asta este. Voi încerca să mă autoeduc să fac etalări scurte pentru că nu am nicio șansă să reușesc să fac cum trebuie, da? Lucrurile. Așadar, hai să vedem. Energia lunii noiembrie pentru pești. Care este energia lunii pentru voi? Ok. Să încercăm să o lăsăm să iasă singură. Tu poți. A ieșit, cred că e a 3-a oară când iese acest card. Sunteți a 3-a zodie. Tu poți, dragă pește, indiferent ce ai nevoie să rezolvi în viața ta și tu ai impresia sau, nu știu, te simți impotent, într-un fel sau altul aici ți se spune că poți. Doar caută în tine forța, energia, voința și credința, îmi vine să spun. Da. La capătul cărților avem coerență. Poate ai nevoie să îți acorzi un moment de liniște cu tine, să înțelegi sau să-ți faci ordine, vine să spun. Coerență înseamnă, da, să facem un pic de ordine în gânduri, în ceea ce simțim, în ceea ce percepem, în ceea ce credem. Fă ordine ca să înțelegi sau această ordine, această coerență să te ducă la credința că tu vei putea să depășești cu bine, vei putea să rezolvi ceea ce ai de rezolvat. Da? Hai să vedem la ce se referă acest tu poți. Regina de cupe poate se referă la tine, la sensibilitatea ta sau poate se referă la o problemă pe care o ai cu o altă persoană. 10 de spade. Ok. Judecata. Scoatem 6 cărți de tarot. As de monede. Revoltate cărțile la voi. Ok. Rege de cupe. Wow! Foarte tare și s-a întors aici pe față. 6 de cupe. Dragii mei, la capătul cărților este un final. Este o finalizare a unei situații, a unei povești. Nu știu dacă este neapărat o poveste de dragoste, poate fi pentru unii dintre voi, sau o poveste de trădare. Dacă luna noiembrie este despre tu poți să depășești și poți să înțelegi sau poți să extragi un mesaj sau să extragi o atitudine de schimbare din această trădare sau, nu știu, durere prin care ai trecut. Avem 2 persoane care sunt, hai să spunem așa, compatibile, nu mi așa cuvântul. 2 persoane care sunt compatibile, care au trecut probabil printr-o situație neplăcută. Poate fi vorba despre 2 parteneri de viață. Ideea este că de prea mult timp, probabil,
se lălăie o poveste dureroasă între voi. Ori e vorba despre o critică foarte mult, pentru că judecata ce înseamnă critică? Critic sau te critic sau mă critici, că se poate citi viceversa, mă pisezi toată ziua, bună ziua, cu aceeași poveste, cu aceeași trădare, nu avem liniște, da? Aici e vorba despre ok. Între voi doi se poate relua, într-un fel sau altul, să zicem așa, o stabilitate, sau fiecare dintre voi vă puteți căuta stabilitatea în altă parte. Există compatibilitate între voi, da. Ce a distrus această compatibilitate? Faptul că probabil unul dintre voi doi nu a vrut să vadă mai presus de această problemă trădare. Dacă încă sunteți împreună, probabil că sunteți împreună doar pentru că sunteți de foarte mulți ani împreună. Însă aici nu e vorba neapărat de a finaliza relația, poate fi vorba despre a finaliza povestea, a termina odată cu lălăiala. Nu mai criticăm, nu mai stăm cu, da? Nu mai stăm în poveste, ne detașăm de ea, extragem învățătura care ne-a lăsat-o acel eveniment, acea poveste și trecem peste. Ne-a transformat pe fiecare dintre noi această învățătură, ne-a făcut să vedem ceva. Fiecare dintre noi a trebuit să vedem ceva la noi înșine în această poveste. Faptul că vi se spune tu poți, poate fi vorba despre tu poți să treci peste această problemă dacă aplici coerența în povestea respectivă și dacă extragi sau dacă rămâi doar cu învățătura extrasă din această poveste. Insist să spun că nu e vorba despre o despărțire neapărat. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre moartea persoanei iubite. Îmi pare rău dacă s-a întâmplat asta. Tu poți să te ridici de la pământ. Există o altă persoană care probabil, dacă n-a apărut în viața ta, nu neapărat că e pe punctul de a apărea, însă poate fi vorba despre cineva din trecutul tău cu care nu cred că neapărat ai avut o relație, însă este vorba despre o persoană pe care tu o cunoști, poate a fost un prieten de-al tău, o prietenă de-a ta, cu care poate n-ai mai vorbit de ani de zile și nu se știe niciodată cum veți reuși să vă regăsiți și aici vorbim despre o relație care poate porni între voi doi. Ideea este ca tu să poți depăși această tragedie, această poveste și ce implică ea, durerea asta, da? Să te ridici de la pământ. Despre asta este vorba. Fă procesul de acceptare că ceva trebuie să se termine, inclusiv, insist, nu e vorba de o despărțire în cazul celor care sunteți într-o relație, e vorba despre o finalizare a țăcănelii la cap toată ziua, da? a criticii în legătură cu acea trădare. Bun, hai să vedem provocarea. Provocarea lunii noiembrie pentru pești. Din acest lucru va răsări ceva frumos. Din acest proces pe care îl faci tu de eliberare și de, nu știu, recuperare a puterii personale sau a puterii de a depăși acest eveniment, va răsări ceva frumos. Este o provocare plăcută, îmi vine să spun. Poate nu e plăcut procesul, însă rezultatele vor fi plăcute. Da? Asta ne spune această carte. Hai să vedem. Două cărți de clarificare pentru această carte. Ok. Rege de monede
și 4 de bâte. Ce va răsări frumos din acest proces? Stabilitate. Hai să numim creștere. Hai să numim abundență, dacă vrei, pentru că regele de monede este regele Midas, știm cu toții, da? Nu neapărat abundență financiară, abundență de stabilitate, dragii mei, stabilitate pe toate planurile. Confundăm de foarte multe ori abundența cu banii. N-au legătură una cu alta, abundența e peste tot, da? Și dacă ai cămara plină, ai abundență. Dacă ai sufletul plin de lucruri frumoase, ești abundent. Așa că aici vorbim despre rezultatele care vor reieși, rezultatele frumoase care vor reieși la suprafață din acest proces pe care tu ești sfătuit să-l faci. Îți vor aduce inclusiv împământare, inclusiv, hai să spunem, vei da dovadă de maturitate, de seriozitate, de încredere și de stabilitate. Inclusiv tu te vei simți mai încrezător și mai puternic, aș spune. Hai să vedem surpriza. Surpriza lunii noiembrie pentru pești. Surpriza lunii, ok. Un banchet aici, e ca și cum frânează ritmul sau viteza cu care mergi prin viață și celebrează viața sau, mă rog, nu știu, bucură-te de viața asta. Aici avem o persoană care stă pe un tron, dacă nu vedeți bine, măriți imaginea pentru că o veți vedea, stă pe un scaun din ăsta regesc, așa împărătesc și mănâncă fructe, e abundență în jurul ei, are de toate pe lângă ea, da? A băut o cupă de vin, i-au căzut niște fructe pe jos și nici măcar nu se agită. Aici ca și cum frânează un pic, ia-ți un timp, nu știu, așa cum am simțit mai devreme să spun la început, ia-ți un timp cu tine, fă ceva care să-ți umple sufletul, nu neapărat să-ți umpli camera de fructe și de cupe de vin, însă e vorba despre a face ceva pentru sufletul tău, pentru liniștea ta interioară. Când vorbim despre surpriză, aici e vorba despre pot veni evenimente către tine care te vor obliga să te oprești și să stai cu tine, să-ți dedici ție mai mult timp. Timp în care să te bucuri de acel timp, nu să stai, nu știu, trist sau altfel, nu. Să faci lucruri care să-ți umple ție sufletul cumva de satisfacție, da? Hai să vedem. Două cărți de clarificare, împărăteasa. Deci aici vorbim despre lucruri mari, dragi mei pești. Îmi place că s-a schimbat energia la voi. Și Marea Preoteasă, foarte multă intuiție, înțelepciune și foarte multă putere personală. Aș spune că cei care încă sunteți neîncrezători în momentul de față sau nu credeți în voi înșivă, în puterea voastră, dragii mei, începeți procesul ăsta, pentru că dacă voi reuși să depășiți momentul ăsta de 10 de spade, nu contează ce înseamnă pentru fiecare dintre voi acest 10 de spade, tragedie, trădare, nu știu, nu contează. Dacă reușiți să-l vedeți și să extrageți o esență din acea trădare și să fiți cât mai coerenți posibil, aici vorbim despre, bineînțeles, dacă îți dedici timp pentru acel proces, îți dedici timp ție, da? Pentru a face lucruri pentru sufletul tău, vedem cum, e ca și cum te reconectezi. Tu te reconectezi și cu tot ceea ce este misterios și de neînțeles, Marea Preoteasă, și te conectezi sau reconectezi și cu pământul, cu împământarea. Vei fi un soi de, nu știu dacă poate
pot să spun așa, dar spun pentru că așa mi este mesajul, vei deveni un, am ieșit în spaniolă, un pod, dacă vrei, sau o punte, mai repede spus, o punte între realitate și subconștient, între necunoscut și cunoscut. Informații care se vor transmite prin căi neînțelese și care se vor plasma în realitate în maniera credinței, în maniera realismului și îmi vine să spun că vei reuși să devii, dacă acum ești neîncrezător, vei reuși să devii din neant, îmi vine să spun, nu pe degeaba, doar dacă faci procesul ăsta, dar e ca și cum va părea că de nicăieri, da? Din mister, de nicăieri, tu fiind sau transformându-te în puntea despre care vorbeam între neant, între univers și pământ, tu vei reuși să devii persoana care să știe că poate orice, să știe că poate să obțină orice atâta timp cât crede, atâta timp cât se vede, atâta timp cât își dedică timp pentru ea, atâta timp cât face un anume proces de, îmi vine să spun, de acceptare. Pentru unii dintre voi este ceva legat de acceptare. Nu mai am altceva pentru voi. Dacă a rămas ceva neclar, îmi scrieți în comentarii și o să încerc să explic diferit. Însă, cu siguranță că ați înțeles. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!